Și bine m-am găsit la un nou episod de PUBG Mobile. Azi ne vom juca, facem și noi un match să vedem ce iese. Așa, cu total random, total, nu știu, vreau să văd ce-mi pică. Ploaie, furtună, whatever, nu contează. Să dăm și noi un start. Suntem să intrăm în lobby. Să vedem ce iese. Să vedem. N-am mai jucat de mult PUBG. Am, cred că, câteva zile. Și chiar simțeam nevoia să joc puțin. Fraților, dacă știți ce s-a întâmplat cu YouTube, lăsați-mi și mie un comentariu, că eu habar n-am. Chiar nu știu ce s-a întâmplat. Adică încercat să postez un episod, n-am mers, am crezut că nici bine mea. Când gol mă uit că a picat YouTube. What the fuck? Google merge. Dar YouTube a picat. Foarte ciudat. Nu cred că s-a mai întâmplat până acum să pice YouTube vreodată. Deci chiar nu cred. Cred că e prima oară când pică YouTube-ul. Bă, fraților, dacă să vede din ce în ce mai bine jocul ăsta, sincer. Pentru... Iarăși nu cartea! Tata, iarăși nu cartea! What the fuck? Limba voastră. Pentru joc de telefon se vede super bine. Super bine. Chiar că venim vorba, am încercat să descarc și Fortnite. Deci că nu e disponibil pentru telefonul meu. Dar am găsit o șmecherie, am reușit să-l descarc. What the fuck? Deci o grafică mai proastă ca PUBG-ul și totuși merge greu. Probabil mă gândeam eu din cauza construitului. Da, cine știe, nu știu. Oricum eu o grafică mult mai proastă ca la PUBG. Asta vă spun sigur. Bine, mulți dintre voi poate vă jucați și Fortnite. Nu mă pricep, la Fortnite sunt noob. Deci când mă pui să construiesc un castel de la Mogul total, adică nu. Nu e, frate, pentru unii oameni, nu știu. Pur și simplu și acum sunt super profesioniști pe Fortnite, adică construitul e mai important decât trasul. Mai mult te bați în construcție decât în tras, știi? Cine construiește mai repede, cine construiește mai bine. Da. Se pare că s-a pus să arunca cineva. Poate îi dau cu un granit în cap și îl omor. The fuck? Sunt doi. Nici o armă? Nu cred. Nu cred. Cum dracu s-au aruncat ăștia aici cu mine? Pa. Opa, băieții. Opa, mitică. Unde sunteți? Unde sunt băieții? Au plecat. Plecau băieții? Pa, păcat. Vechea poveste la mine. Trasoairă. Chiar o plecăm. Băi, ce nenorociți. Scăpăm dracu și unde aveam 2 kg până acum. La casele alea, deși este periculos. Dau sunului la maxim. Totul sunt de prea încet. Unde m-am găsit și eu, dar... Așa. Bun. Uite acolo. Mamă că sunt.
cineva are și sniper? Mișto. Nu-l văd. O să mă aruncat. Era sigur că m-am aruncat prost. Foarte prost. Hai, nu-i nimic. O, mi-am luat și un skin nou, nu știu dacă am zis, am uitat. Atlas. Da, nu știu, a fost o aglomerație prea mare acolo. Open. Să vedeți prețuri aici, băieți. What the fuck, cine a dat pe asta 36? Hai că bereta asta, da. E mișto, da. What the fuck. Da. Nu știu de ce mă bag. Tot arată acolo. Dar aia. Hai, mai încercăm aici. Deci m-am aruncat super prost acolo. Super prost. Mai încercăm, nu e problemă. Nu murim ne din atât. Hai de fac, ți-a fost un orașul, nu bine să cred. Hai, Grigore. Deci, frate, dacă eu... Ce mișto. Ce mișto asta. Ce mișto asta să fac o poză. Ce mișto. Super mișto. Fac scumpă. Hopa, pam, miticăm. Hai să vedem. Să vedem ce o să vedem. Nu știu, frate, m-aș arunca într-o zonă, nu vreau peste apă, pe lângă apă, ne? Nu vreau să mă arunc mai repede. Să mă arunc aici, nu știu de ce. What the fuck, ce mișto se vede harta. Cred că a venit vara și pe PUBG. Se vede super mișto culorile. What the fuck. Chiar super mișto. Hai, Grigore. Să le dăm kill-ul. În sensul unor încet. Se vede că nu mai jucat PUBG de mult. Cum să joc PUBG fără sonoare. What the fuck. Data uiți unde mi-e cap. Da. Hai să vedem. Că am pus cam nehotărât. La atletate. La asta de aici ar trebui să aibă arme bune. Se pare că nu se mai aruncă nimeni cu mine pe aici. Sunt liber să caut. Deci sper că se aruncă cineva cu mine, pentru că eu înainte să stau cu stres că găsește armă înaintea mea, e mai rea. Se pare că aici nu e nimic, să vedem sus. Bun, un backpack. Bun. Oh, da. Oh, da. Se pare că avem noroc. Deci pe mapa asta, arma asta este super rară. Bine. Pe majoritatea probabil știți. Deci e super rară. Super. Să căutăm. Câți vor, aproape un kilometru distanță. Deci cerc, nu e bine. Asta ne reduce timpul de căutare, dar ne descurcăm. Până acum suntem ok. Hai să vedem ce găsim în drum. Bag arma în spate. Și dă-i sprintenul. Am mască de gaze.
față. Ce mișto arată tot așa însortat. Să ne uităm și atent să vedem dacă mai e cineva pe aici. Fi mișto să găsesc pe unul care găsește loot să îl iau. Chiar mi-ar plăcea asta. Să vedem ce surprize ne pregătește jocul. Adică 600 sunt până la mijlocul cercului sau până în cerc? Nu m-am gândit la asta până acum. Cred că sunt mai puțin până în cerc sau ăștia sunt până în cerc. I don't know. Să intrăm și în stația asta. Ce what the fuck of e? Că n-am idee. Fraților. Am găsit tigaie. Păi, cineva pe aici. Nu cred că a murit ca nobul. What the fuck. Bine, a avut și arma weapon-ul. Ok, încă o meșuri. O să încheiem seara asta, se pare că n-avem noroc. 10 glanțe. Doar 10 glanțe. Aia e. Am tras ceva în el, dar nu. Pare că nu am mișcat destul de tare. Lasă. Start. Și am tras ceva, dar aia e. Să vedem tot pe mapa, să ne băgăm aici. Sper să ne bage pe altă mapă. Dacă nu, data viitoare selectez o mapă anume. Am vrut să fie mai random așa. Iată tot pe mapă să ne băgăm. What the fuck? What the fuck e eu? Ce aglomerație. What the fuck? Ce faci, mă, acolo, mă, sus, ia, poți să-i dau în cap? Hei, ai fugit, nebunul, ai fugit. Unde te ascunzi, unde te ascunzi? Nebunule. Grea decizie. Am military base aici, cred că găsești super loot. Dar nu vreau să mă repede să mă arunc acolo să risc aerea. Pentru că mulți probabil să arunce. Da, să aruncă mulți aici. Eu să mă arunc undeva pe aici. Mai pe aici. Uite acolo. What the fuck, nu o să mă arunc acolo. Dar pe aici aș vrea să părăsesc. Ținta mea ar fi cam acolo. Pentru că e aproape. Și o să mă întâlnesc cu oameni. Sper eu. Să fiu pregătit. Da, era la mâna mea, era îndemână mea, l-auzisem. Cum venise, dar... What the fuck? N-am reușit să rămur. Și am tras că nu mi-am. Chiar am tras bine în ea. Să vedem câți 50 s-au mai aruncat pe aici. Poate singur. What the fuck? Am norocul ăsta? 2 case doar la dispoziția mea. Ferme chiar. Cred că e fermă dublă aici. Dublă pentru că are 2 case. Pistol. Un backpack. Iar am tras ca nobă. Încă o dată. Are nimic.
Cine vrea să vină, să vină. Deagle. Nu mai e Deagle. Deagle-ul i-am înțeles. Și ia toate gloanțele. Toate gloanțele. Frate, cu Deagle-ul când ai... Cu Deagle-ul se simte, frate. Deagle-ul e arma copilăriei. Eu cam CS, înainte 1.6. Făceam la sală cu băieții treceri cine... Și pur și simplu te să alegeai o armă și nu mai cu aia jucai. Mereu mergeam Deagle-ul. Nu era bun la distanță, dar de aproape am orice. Orice, mai puțin și-o decât nu. Minteri plăcute cu Deagle-ul. Nu mă dezamăgi niciodată. Poate îi dă drumul și la YouTube în seara asta. What the fuck, dacă a picat YouTube e greu. Care hacker să fie că este tot al dracu să pice YouTube, nu știu. Bă, YouTube? Adică nu mai ai o siguranță nimic. Dacă a picat YouTube-ul, televizorul tău smart e mici. Îl face de pleacă de acasă singur. Văd așa cum ți-o ia televizorul la goană și nu știe de ce. Băi frate, da, Deagle și muniție de Deagle aici, căcălău. Da. Da. What the fuck, ce e aici? Nu mă duc în direcția greșită. Și încolo mă duc în direcția greșită. Cam pe munte ar trebui să iau eu, da. Bă, dar ce greu așa e Deagle-ul ăla, mă, mâncați așa. Da, alerge halul ăsta. Hai, vine unul îmi dă în cap acum. Se pare că am avut noroc. După că știi motocicleta aia. Ca și cum ar fi cineva acolo. Dar nu este. Nu. Eu trebuie să fug încoace. Am așa, trebuie să fug. O să iau mijlocul, să mă duc mai în mijloc. Asta în camp. Puțin să văd ce se întâmplă, dar vreo puțin acțiune. Să vedem dacă a treia oară cu noroc. Voi băieți măcar top 10 și eu mă mulțumesc. Dat fiindcă dățile trecute am murit aiurea, tot la aiurea. Mă rog, nu chiar aiurea. Da, nu am murit așa într-un compet de la pe viață și pe moarte. Am murit pur și simplu. Mai mult ghinion decât prostie. Și e nasol când e așa. Hai să văd ce găsesc acolo. Acum eu n-am scope și cu scarul ăsta nu prea mă împac eu cu el. Prefer M4, sincer, decât scarul. Nu știu, nu-mi place. Dar însă un P45 ăsta e bomboană de armă. Deschisă ușa aici. S-ar putea să fie cineva înăuntru. Să stea pe carauci și să-mi iau de ea când urc. Ba, n-are nimic. Fac bine cineva.
Băiatul ăsta mă încercuiește, mă. Dă-te rcole. Vrea să mă prindă pe picior greșit. Hai că urcă. Și-a făcut curaj. Fuck. Ce interesant a fost asta. Ia pot să iau lotul de aici, da. Nu avem mare lucru. Da. Am făcut și primul kill. Hai să închid ușile sau dacă vine în casă cineva. Ce dracu, eu am deschis ușa. Eu am deschis-o pe asta. What the fuck? Mă sperie singur. O, se pare că au zugrăvit ăștia din PUBG. Super mișto. S-au pregătit de vară. Ce am zis, bă, s-a dus primăvara, hai să ne pregătim de vară. Au vopsit, au făcut totul frumos. Păcat că le murdărim la ei aici cu sânge, da? Aia e. Știi cum zic, trece. Se pare că e liniște deocamdată. Ca să vecinul fi cineva. Nimic. Opa. Opa, se mișcă încet, băiatul. Se mișcă încet. E vulpui. Acum trebuie să intri într-o casă neapărat. Dă-i fi tu, băi, băiete, băi. Urcă aici la mine. Caută papa. Și el a murit. What the fuck? M-am panicat și am tras și aia. Mi se întâmplă rar să mă panichez, nu știu chiar de ce m-am panicat, sincer, acum. Aia de trebuia să fie normal 2 kg pentru mine. Dar asta e. Nu contează. Mai jucăm și data viitoare, băieți. V-am salutat. Seară bună vă urez. Toate cele bune. Sper să-și dea drumul YouTube-ul. Ne auzim. Pa! Nu uitați de like și de subscribe. Pa!